Înțeles că doctorii mi-au salvat viața și le sunt recunoscătoare toată viața mea. Mă vor ține 10 ani sub control. Un an a trecut deja. Luna viitoare voi avea alt control. Lucrurile merg spre bine, dar eu am înțeles că nu mai pot munci așa de mult ca și înainte, că am nevoie să-mi schimb ceva în viața mea, deci să mă îmbunătățesc, să reușesc să fac, să devin o Viorică ca și înainte sau mai bine. Deoarece, dragilor, n-am murit, dar viața mea era altfel. Mergeam împedicându-mă în casă, nu eram atentă la ceea ce vorbeau, ce făceau familiarii mei, cei din casa mea. Așadar, mă simțeam, nu în plus, dar mă simțeam așa ca o femeie care trebuia să aibă toți grija ei. Deci am decis să fac ceva, dar nu știam ce. Până într-un moment când, ieșind pe Facebook, să vorbesc despre problemele mele de cancer, vorbind femeilor, încurajând femeilor să vorbească, să se ducă, să se caute, să nu aștepte așa de mult cum am așteptat eu, o femeie, o doamnă, o urmăritoare din Chișinău, pe care încă n-am cunoscut-o personal, mi-a propus această afacere, acest lucru online despre care eu nu știam nimic și nu eram tare încrezătoare, așadar a trebuit să spun da și mi-am schimbat viața.